Gata, merge! Nu are autofocus, cred? Nu cred. Da, așa este. Fără noi a urcat. Da, nu, uite-și Vasile. Ești la multe aici, mă. Am luat aventura asta și a fost bine. Ai fost și singur el, de. Ce vrei să mai încerci odată tot să mașină? Asta se mai dimineață, un pic, mă. Nu mai filmai. Ce ei, nu mai filmai.